Bună ziua frumoși mei Scorpion, bine ne revedem dragi mei. Astăzi vom face etalarea pentru luna iunie, etalare generală pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia Scorpion. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că începând cu această lună iunie, etalările de iubire vor fi fuzionate în același video cu etalările despre bani și sănătate, pentru că, așa cum știți, de mult mă chinui să încep cu videouri legate de astrologie și nu reușesc să găsesc timp să mă organizez. Nu are o zi naturală în viața mea, nu are 24 de ore sau ar trebui să aibă mult mai multe ca eu să pot să fac, bineînțeles, și când energia mă lasă, pentru că nici eu nu am activitate energetică 24 de ore din 24. Așadar, încerc să mă organizez ca să pot să vin și cu videouri despre astrologie și consider că cea mai bună organizare este să încep cu fuzionarea acestor etalări. Hai să vedem. Începem. Să vedem care sunt primele 3 mesaje care trebuie să le auziți de la mine pentru luna iunie 2024. La nivel general, da? Nu ne axăm pe nimic deocamdată. Să vedem ce vor cărțile să ne transmită pentru voi, dragii mei. Bucură-te! Ia uite! Trebuie să ajungi să te lași inundat, îmi vine să spun. Da, nu știu de ce îmi vine cuvântul ăsta. Inundă-te de tot ceea ce vine către tine. În această lună probabil că vor veni anumite lucruri sau vei simți, pentru că tu ești un semn senzorial, vei simți că este luna în care trebuie să te lași inundat de tot ceea ce vine către tine. Bucură-te de tot ce viața vrea să ofere, cel puțin în această lună iunie. Avem a primi. Cred că vei primi. Deschide-te către ce are această viață să-ți ofere, dragii mei scorpioni. Introspecție. Da, introspecția este bună întotdeauna. Eu consider că fiecare dintre noi trebuie să ne evaluăm ceea ce ne dorim, nu? Ce ne spune inima noastră, Domne? Aici avem o inimioară pe care această persoană, da? Avem aceeași imagine. Ia uite, ce interesant. Două mâini aici care ține această cupă între ele și două mâini aici care ține această inimioară între ele. Introspecție. A dorințelor tale, a simțirilor tale. Ce simți tu cu adevărat că ai nevoie să primești de la această viață? Ce simți tu cu adevărat că te poate împlini, că te poate face să te bucuri și să te umpli din nou de viață? Despre asta e vorba aici, dragul meu scorpion. Aici avem, ia uite, interesant, protecție. De ce ți-e frică? Nu știu dacă neapărat îți este frică, cât ai un exces de protecție. Crezi că orice vine înspre tine te poate face să te simți vulnerabil, te poate ataca. E ca și cum imaginea ta către exterior este una de eu uman, ceilalți animale și ar putea să-mi facă rău. Este o proiecție de protecție. Tu nu te încrezi în viață, îmi vine să spun, sau nu crezi în viață, nu știu dacă e corect ce am zis mai devreme. Da? Sau nu crezi în persoanele, ești neîncrezător și în viață și în persoane, îmi vine să spun. Și ceea ce mesajele astea ne transmit pentru tine este că în luna iunie trebuie să înveți să te deschizi, pentru că vei primi multe lucruri, dar tu trebuie să știi ce din acele lucruri te fac să te simți împlinit. Trebuie să știi ce îți place și ce îți dorești întâi. Și apoi deschide brațele ca să primești. Moartea. Ia uite. Ești într-o energie de schimbare. Ești într-o energie de schimbare profundă. Wow! Dragii mei, unii dintre voi ori ați făcut deja un proces de moarte și transformare aici, ori sunteți în el. De la
ați trecut prin procesul, îmi vine să spun și masculin și feminin, atenție, nu știu pentru cine este acest mesaj. Unii dintre voi ați omorât și ați renăscut partea voastră masculină, energia masculină și în același timp și energia feminină. S-a făcut o renovare profundă, o reformă, nu știu dacă e corect, o renaștere profundă în voi. Poate la un moment dat în trecut, în ultima perioadă, ai crezut că nici nu mai știi ce-ți dorești, nici nu mai știi cine ești, nici nu mai știi dacă îți mai dorești ceva, nici nu mai știi dacă tu ești cel care are controlul asupra vieții lui, nu mai știai dacă tu ești stăpân pe tine sau viața te-a stăpânit într-un fel sau altul. Nu mai știai, dacă mai ești aceeași persoană intuitivă, dacă mai ești aceeași persoană atractivă care era înainte, nu mai știi dacă energia ta este una de seriozitate și seriozitate sau control sau vulnerabilitate într-un fel prin energia feminină sau dacă mai ești o persoană plăcută în ochii celorlalți. Aici a fost un proces profund, interior, tu cu tine sau tu către tine. Ai săpat adânc în tine, vine să spun. Vom vedea dacă ai trecut peste acest proces sau dacă ești în el sau dacă abia acum începi. Situația, eremitul. Eremitul ne vorbește despre introspecție. Avem mesajul cu introspecție aici. Mi-a căzut din mână, moartea. Da. Cred că mulți dintre scorpioni în această lună iunie vor conștientiza foarte multe lucruri și Rege de Spade. Probabil că unii dintre voi vă veți da seama cât ați fost de cruzi, inclusiv cu voi înși vă. Probabil că în urma acestor introspecții interioare profunde, pentru că vorbim despre ceva foarte profund, e ca și cum intri în tine, în cele mai ascunse colțuri din tine, în cele mai obscure colțuri din tine, pentru că atunci când vorbim despre moarte, vorbim despre o moarte. Moartea înseamnă întuneric. Da? În fiecare colțișor al ființei tale vei intra, ești în proces sau ești în momentul în care vei începe acest proces, în luna iunie. Vei intra în acest proces în fiecare colțișor al ființei tale și probabil că te vei confrunta și ar fi bine să o faci fără niciun fel de critică la adresa ta, la ceea ce vei găsi acolo. Te vei confrunta cu cele mai cu lucrurile cele mai hai să spunem așa, partea ta întunecată, pe care, bineînțeles, a ta și a fiecare dintre noi o avem, da? Pentru ce? Pentru că tu vrei să scoți nu știu dacă e vorba de a scoate ceva la suprafață sau la lumină. Nici să vindeci, pentru că aici nu vorbim despre vindecare. Aici este vorba despre a vedea, eu vreau să văd, da? Eu ca scorpion vreau să văd dacă sunt capabil să intru în fiecare colț al ființei mele ca să pot să fac curat acolo. Să văd, să accept în primul și în primul rând, să accept că am lucruri care nu-mi plac la mine și să văd care sunt lucrurile alea, pentru că de-aia începe introspecția. Da? Aș spune că scorpionul este pregătit să coboare în propriul iad. Aici l avem pe Pluto și l avem de 2 ori pe Pluto prezent. Pluto de câte ori apare, poate în viața ta, pe harta ta natală,
Pluto depinde unde ai vărsătorul pe harta ta natală, în ce casă, acolo începe procesul pe care Pluto vrea să-l scoate la lumină. Pluto înseamnă și vindecare, dar vindecare profundă, vindecare psihologică, pentru că Pluto cu asta se ocupă, cu vindecarea psihologică. Terapie interioară. Tu cu tine. De-aia se numește un proces introspectiv, profund, unde să intrăm în toate mizeriile noastre. Câteodată mai ziceam eu așa, la casa pe care o guvernează Pluton, nu? În mintea ta, turnul, trezirea, se dă o mare trezire, vei înțelege foarte multe lucruri în luna iunie. Ia uite ce vei înțelege, că e momentul să te vindeci. Foarte frumos. Îmi place ce văd. 8 de băte. Cineva te va face să vezi și să se aprindă becul cu adevărat în capul tău, în care tu să-ți dai seama că este momentul să faci această introducere profundă în tine, introspecție profundă în tine. Nu uita să nu te judeci, pentru că ce vei găsi acolo nu-ți va plăcea. Niciodată nu ne place ce găsim în noi. Important este să recunoaștem că avem și că nu le mai ascundem sub preș, mizeriile, ci pur și simplu le conștientizăm ca să știm să lucrăm cu ele de acum înainte. Pentru că, așa cum am spus, fiecare dintre noi avem o parte luminoasă și o parte obscură în noi înșine, dragii mei. Wow! Îmi place ce văd. În subconștient, ia uite, din ce în ce mai bine. 6 de bâte. 2 de bâte. Și steaua. Dragii mei scorpioni, țin să vă anunț că este prima etalare de foarte, foarte mult timp, când în sfârșit văd o etalare care mi se arată pozitivă, încrezătoare, vindecătoare. Și ce vedem în subconștientul tău este că tu ești sigur că vei ieși învingător. Ești sigur că dacă îți pui ambiția, tu vei reuși să te vindeci. Ești sigur că dacă îți pui ambiția, sau cel puțin aici există o mare, mare credință în tine însuți, în propria forță, că dacă lupți, și nu trebuie să lupți împotriva mizeriei, ci trebuie doar să o descoperi și să o accepti, să nu uităm, ca să poți să știi cum să lucrezi cu această parte obscură a ta de acum înainte, da? Aici este vorba despre a crede atât de mult în mine și a mă ambiționa ca pe viitor să am o viață, hai să o numim echilibrată, da? Este ca și cum în interiorul tău, în profunzimea ta, tu știi că există șanse de vindecare. Știi că există, sau începi să vezi luminița de la capătul tunelului, dacă vrei. Și știi, mai știi, că doar de tine ține să te ambiționezi și să faci acest proces. Tu știi toate lucrurile astea. Dar nu înseamnă că nu le faci. În această lună le vei face. Sau începând cu această lună începe acest proces al tău. Da? În trecut, regina de spade. Avem regele și regina de spade. Interesant aici. La voi nu mi se arată lucruri despre iubire, nu mi se arată lucruri despre altceva. La alte zodii, majoritatea au fost regina de spade, se repetă. Majoritatea etalărilor au fost legate de iubire. La voi nu, la voi e despre voi. În trecut, regina de spade și 7 de monede. Mie vine să spun că în trecut mintea ta s-a alimentat doar cu critică la adresa ta, critică la uite ce ai făcut cu tine, uite ce rezultate ai în viața ta, uite unde te-a dus mintea asta ta, nu știu, ce-ți spuneai tu ție. Aici a fost foarte multă
Mm, minte critică. La adresa rezultatelor pe care le-ai avut întotdeauna în viața ta. E ca și cum, hai să dau un exemplu că e cel mai ușor de înțeles așa, despre relații. Dacă tu ai avut relații în viața ta, ai ajuns la un moment dat să te critici că uite ce fel de relație ai, pentru că tu ești așa, tu te criticai pe tine, ca și cum te uitai la tine și spuneai, nu știu, ești rea sau ești critic sau ești, nu știu, taca toată ziua cu gura pe partenerul de viață. Normal că ăla nu o să stea cu tine. Nu știu, chestii de-astea spuneai, da? Sau, nu știu, făceai tu ceva, erai foarte strictă cu partenerul de viață și întotdeauna te criticai, în ultima perioadă te critica pe tine pentru că ești așa. În viitor, 10 de spade, se termină în sfârșit o perioadă agonică sau se termină o agonie sau termină un proces dureros, o perioadă dureroasă. Avem pași de monede. Au căzut prea multe, nu? Și cavaler de spade. Aici e ca și cum cineva îți dă în dar ceva în următoarele 3 luni de zile. Cineva îți oferă ceva, un dar, dar e ceva palpabil, e ceva real. E ca și cum cineva îți pune ceva real în față, care te va face să observi că ține de tine să acționezi ca să poți să ieși de aici. Ține de tine să lupți pentru a te ridica de la pământ. Poate fi un mesaj, poate fi un exemplu din viața altcuiva, un prieten care poate să zică, băi, și mie mi s-a întâmplat sau am trecut prin același lucru ca și tine, prin același eveniment, aceeași stare și uite, eu am putut să fac, nu știu, și îți dă un sfat cumva. Și aici e ca și cum și la tine, deci de-aia spun că aici ceva se aprinde becul la unii dintre voi și veți observa sau veți înțelege cel puțin că trebuie să începeți să faceți procesul de a vă ridica de la pământ, da? De a schimba ceva în viața voastră. Aici va avea loc o mare schimbare în viața multora dintre scorpioni, începând cu luna iunie. Concluzia. Steaua se repetă. Deci aici avem anumite cărți care se repetă din câte vedem. Caleașca. Foarte multe cărți, care nu vreau atât de multe. Și asul de monede. Da, asta da. O concluzie foarte frumoasă și pozitivă, dragii mei. Vorbim despre vindecare. După cum am zis, în sfârșit ajungem la vindecare. Steaua este cartea vărsătorului. De-aia spun aici Pluton vărsător. Unde ai vărsătorul pe harta ta natală, acolo Pluton te va răscoli atât de tare, da? Te va face să mori cumva, metaforic vorbind, ca să poți să renaști, ca să se producă o vindecare. Va face o terapie de șoc cu tine acolo unde ai vărsătorul pe harta ta natală. Pentru ce? Pentru ca tu să poți să renaști, ca tu să te poți vindeca. Pentru că aici am probleme de critică foarte mult probabil și o boală emoțională, îmi vine să zic aici, pentru unii dintre voi. Și aici ne vorbește despre, concluzia ne vorbește despre vindecare. Vindecare cum? Poate pentru unii dintre voi este luna iunie poate fi foarte bună pentru a face o călătorie. O călătorie, mie vine să spun o călătorie către a vedea realitatea. Dar nu vorbim de... Ce vreau să spun este că unii dintre voi ar trebui să faceți o călătorie fizică, pentru că ține de vindecare. Tu te poți vindeca mult mai repede, da? Dacă faci o călătorie fizică, stând și observând viața, observând realitatea. Poate unii dintre voi n-ați mai stat de mult în contact, n-ați mai fost de mult în contact cu natura.
Moneda, întotdeauna ne vorbește despre natură, reprezintă zodiile de pământ, tot ce este palpabil, tot ce este real, tot ce este fizic, tot ce există ca obiect în viața noastră. Reprezintă corpul nostru fizic, moneda. Aici avem natura, aici avem o ușă care, probabil, n-ar strica să fim în contact, de-aia spun că am sentimentul că unii dintre voi, vindecarea se va face mult mai repede dacă vă luați câteva zile libere, dacă puteți, sau dacă puteți să vă luați vacanță în luna iunie, chiar o săptămână n-ar strica, avem numărul 1 aici, un as, să vă luați o săptămână în care să stați în natură pur și simplu, fără telefoane, fără niciun fel de conexiune cu nimeni, pur și simplu să stai în contact cu pământul și cu natura. Începe, totul este verde acum, natura te poate face foarte mult te poate ajuta foarte mult să te vindeci mult mai repede. Îți absorbe energia negativă. Eu am vara, da, că na, iarna n-ai cum să o faci, dar vara mi-mi place foarte tare să merg în parc, mă descalț de ce am în picioare, șosete dacă am, și mă bag cu picioarele în iarbă și stau cu picioarele în iarbă, merg pe iarbă să simt iarba în tălpi și simt cum mă liniștesc. Deci simt cum descarc energia negativă și probabil pentru unii dintre voi procesul este același. Încercați, dacă puteți, să vă luați câteva zile libere, să vă luați o cazare undeva unde este verde și natură. Acolo veți învăța și veți înțelege foarte multe lucruri și vă veți simți că înaintați, veți simți altceva. Veți învăța, e un fel de proces de învățare ca pe viitor să nu îți abați privirea de la ce este natural și ce este bun pentru tine. Și aici nu mă refer doar la natură, mă refer la tot ce este benefic pentru fiecare dintre noi. De-aia este vorba de a face introspecția în ceea ce tu cu adevărat simți că îți dorești și inima ta are nevoie să trăiască, da? Și să, în momentul în care ai decis și știi ce îți dorește inimioara ta, atunci deschide-te, deschide-te ca să primești, pentru că vei primi. Lasă garda jos, nu te mai proteja. Nimeni nu vrea să-ți facă rău, nimeni nu vrea să te atace. Scorpionul oricum are o intuiție extraordinară, nu are nevoie cum se zice, de scut, de protecție, nu. El în sine, Scorpionul, este un semn protectiv sau protector cu el însuși. Așadar, dragii mei, lăsați garda jos că nu vrea să vă pape nimeni. Deschideți-vă pentru că aveți de primit, dar ține de voi. Eu văd o etalare minunată, mă bucur să văd aceste aspecte aici. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup cu mare, mare, mare drag și ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!